Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindenea ești și toate le împlinești, Vistierul bunătăților și Dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește, bunule, sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, sfinte tare, sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, sfinte tare, sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, sfinte tare, sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că a Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem ție ca unui stăpân, noi, păcătoșii robii Tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit. Nu Te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide-o nouă, binecuvântată născătoare de Dumnezeu Fecioară, ca să nu pierim cei ce ne nădăjduim întru Tine, ci să ne izbăvim prin Tine din nevoi, căci Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului,
văzutelor tuturor și nevăzutelor. Și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, Cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oameni și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a suit la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl purcede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez într-o iertare a păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Întru tine, Maică, cu o sârdie s-a mântuit cel după chip, că luând crucea ai urmat lui Hristos și lucrând ai învățat să nu se uite la trup că este trecător, ci să poarte grijă de suflet, de lucrul cel nemuritor. Pentru aceasta și cu îngerii împreună se bucură cuvioasă Marie, Duhul tău. Îngerului luminii și luceafărului pustiei, cele de laudă se aducem noi, care ne minunăm de nevoințele ei cele mai presus de fire. Iar tu, ca ceea ce ai biruit pe veliar cu puterea crucii și cu una slavei ai dobândit-o de la Dumnezeu, roagă-te Stăpânului Hristos ca să ne izbăvească de păcate pe noi, cei ce-ți cântăm. Bucură-te, preacuvioasă Maică Maria, mult folositoare! Înger pământesc ai fost, preacuvioasă Maică, iar acum ești om ceresc, bucurându-te negrăit de lumina dumnezeirii, în care pururea te veselești, iar noi, cei ce ne minunăm de frumusețea harului tău, te lăudăm așa. Bucură-te a lui Hristos pentru vecie mireasă, bucură-te, Maică preanțelepțită, bucură-te a Egiptului rază luminoasă, bucură-te, fiică a Maicii Domnului prea iubită, bucură-te că nevoințele tale ai fost mângâiată, bucură-te că împărăția cerească ai câștigat, bucură-te că puterea Sfintei Cruci te-a ajutat, bucură-te că în ceata preacuvioșilor părinți de cerească lumină strălucești, bucură-te că împreună cu Sfintele Mironosițe și cu toate cuvioasele femei te veselești. Bucură-te, învățătoarea înfrânării, bucură-te cununa bisericii, bucură-te apusnicilor îmbărbătare, bucură-te preacuvioasă Maică Maria, mult folositoare. Lucrurile lui Dumnezeu, tăinuite în aleșii săi, a le descoperi spre folosul sufletesc, bine este,
cugeta sfântul Sofronie, auzind de la cuviosul Zosima prea luminatele tale fapte, prea cuvioasă Maică Maria Egipteanca. Iar noi, neputincioșii, mult minunându-ne de cele mai presus de fire ale tale, aspre nevoințe, într-o mare umilință, îi strigăm lui Dumnezeu, Cel ce minunat se proslăvește întru sfinții săi, Aliluia! În veșnica fericire din ceruri, voind Dumnezeu a te așeza, din Egipt la pusnicească viață te-a chemat, și ascultând tu chemarea preasfintei născătoare de Dumnezeu, ai petrecut 47 de ani în cea mai adâncă pustie a Iordanului, întru multe și mari nevoințe. Ți-ai închinat viața lui Hristos, mirele tău, pentru care noi, smeriții, împreună cu puterile cerești, te lăudăm așa. Bucură-te că de desfătare te-ai lepădat. Bucură-te că părăsind Egiptul, la Ierusalim ai alergat. Bucură-te că preacuratei Fecioare rugându-te cu lacrimi fierbinți, în biserică cu multă ușurință a intrat. Bucură-te că cinstitei și de viață făcătoarei cruci te-ai închinat. Bucură-te că atunci ochii sufletului tău s-au luminat. Bucură-te că Maica Domnului din icoană ți-a vorbit. Bucură-te că ea trecerea Iordanului ți-a poruncit. Bucură-te, Maică Maria, prea lăudată! Bucură-te că în pustie de Duhul Sfânt ai fost luminată! Bucură-te, stea de lumină purtătoare! Bucură-te a celor ce te cinstesc apărătoare! Bucură-te, Duh de rugăciune cu dulce alinare! Bucură-te, preacuvioasă Maică Maria, mult folositoare! Trupul ți-a fost robit de patimi timp de 17 ani, dar prin aspră petrecere, prin lacrimi de pocăință și rugăciune neîncetată către preasfânta Fecioară, al ei ajutor ai primit și într-o smerenie a inimii îi cânți lui Dumnezeu, Aliluia! Părăsim păcatul în pustia Iordanului alergat, unde numai cu două pâini și jumătate te-ai hrănit timp de 17 ani, ducând cele mai grele lupte cu foamea, cu setea, cu bântuielile necuratelor gânduri și cu duhul desfrânării care te mistuia. Dar după aceste încercări, cu totul te-ai ușurat și te-ai hrăzit 30 de ani cu rădăcini și cu ierburi, petrecând ca un înger în trup, pentru care noi te fericim cu umilință, cântând așa. Bucură-te, cuvioasă Maică cerească! Bucură-te, fică a Egiptului, de Maica Domnului aleasă! Bucură-te că de păcat cu totul te-ai lepădat! Bucură-te că uscându-ți trupul cu foamea și cu setea, de urâtele patimi ai scăpat. Bucură-te că Sfintei Fecioare te-ai rugat. Bucură-te că al ei grabnic ajutor ai căpătat. Bucură-te că prin viața ta curată pustia s-a sfințit. Bucură-te că mult ostenindu-te cununa slavei ai primit. Bucură-te, povățuitoare prea-nțeleaptă, bucură-te, locuitoarea pustiei cea minunată! Bucură-te de lacrimi duhovnicești izvorătoare! Bucură-te a duhurilor rele înfricoșătoare! Bucură-te, preacuvioasă Maică Maria, mult folositoare! Prin viața pusnicească ți-ai luminat cugetul și firea de relele porniri ți-ai cruțat.
Ajută-ne, Preacuvioasă Maică, să ne ridicăm și noi din păcat, prin post și prin rugăciuni, să ne sfiim firea, ca împreună cu Tine să-i cântăm lui Dumnezeu. Aliluia! Tu ești nădejdea și întărirea celor deznădăjduiți, Preacuvioasă Maică Maria, că văzând noi alegerea Ta de la păcătoasa viețuire la înalta trăire duhovnicească, nădăjduim în a sufletului mântuire și cântăm lăudându-Te așa. Bucură-Te a noastră mângâiere, bucură-Te duhovnicească alinare, bucură-Te că ai biruit pe omul cel vechi cu înfrânarea, bucură-Te cetate neînvinsă, bucură-Te ușă către rai deschisă, bucură-Te că de Duhul Sfânt ai fost luminată, bucură-Te casă sufletească pe stâncă ridicată, bucură-Te că ai biruit puterea vrăjmașului, bucură-Te bună mireasmă a pustiului, bucură-Te că ai răbdat frigul nopții și arșița soarelui, bucură-Te a noastră povățuitoare, bucură-Te a celor ce se roagă Ție de patim izbăvitoare, bucură-Te Preacuvioasă Maică Maria, mult folositoare. Cuviosul Zosima, pustia Iordanului străbătând, în aspră postire și neîncetate rugăciuni petrecând, aflându-Te pe Tine, Preacuvioasă Maică Maria, înger în trup, îmbrăcată cu dumnezeiască lumină, s-a sârguit, a strigat cu lacrimi către Dumnezeu, Aliluia! Când Te-ai rugat, Preacuvioasă Maică, era înălțată de la pământ și cu fața prea luminată, iar cuviosul Zosima, căzând la pământ, a cerut ca de Tine să fie binecuvântat și cu frică Ți-a strigat. Bucură-Te, înger pământesc, bucură-Te, om ceresc, bucură-Te, mireasma raiului dumnezeesc, bucură-Te, minune prea slăvită, bucură-Te, Preacuvioasă Maria, de Dumnezeu iubită, bucură-Te, a mea umilință, bucură-Te, strig către Tine cu credință, bucură-Te, de cuviosul Zosima mult cinstită, bucură-Te, Maică duhovnicească, bucură-Te, că pe toți înveți să se mântuiască, bucură-Te, a vrăjmașilor îngrozire, bucură-Te, stea luminoasă între popoare, bucură-Te, Preacuvioasă Maică Maria, mult folositoare. Ispitele sufletului și patimile trupului le-ai tăiat cu sabia postului, păcatele gândului, cu tăcerea sihăstriei le-ai necat și cu curgerile lacrimilor Tale ai adăpat toată pustia și ne-ai odrăslit nouă roadele pocăinței. Pentru aceasta cinstim pomenirea Ta și cântăm lui Dumnezeu, Aliluia! Minunată cu adevărat a fost viața Ta, Preacuvioasă Maică, iar noi, știind a Ta sfântă viețuire, ne întărim și Te lăudăm zicând, bucură-Te, pildă aliasă de viețuire duhovnicească, bucură-Te, a noastră învățătură pentru trăire creștinească, bucură-Te, a Egiptului floare aliasă, bucură-Te, că din pustie roditoare ai fost culeasă, bucură-Te, a sihaștrilor lumină, bucură-Te, a celor nevoitori odihnă, bucură-Te, nădejdea creștinilor, bucură-Te, lauda monahilor, bucură-Te, mângâierea sufletului meu, bucură-Te, a mea mijlocitoare către Dumnezeu, bucură-Te, a călugărilor îmbărbătare, bucură-Te, a păcătoșilor pildă de urmare, bucură-Te, Preacuvioasă Maică Maria, mult folositoare.
chip al pocăinței te-a arătat, preacuvioasă Maică Maria, că din roabă a diavolilor prin păcat, înger al luminii te-a arătat și pe cei mai nevăitori puznici i-ai întrecut. Iar acum, cu cetele cuvioșilor, îi cânți lui Dumnezeu, Aliluia! Din lume, nemai știind nimic, de 47 de ani, preacuvioasa Maică și nici chip omenesc sau fiare sălbatice în acest timp, nemai văzând, pe cuviosul Zosima l-a întrebat, cum viețuiesc creștinii astăzi? Cum este păzită biserica? Și te-ai bucurat cu Duhul auzind că sunt în pace, cu rugăciunile sfinților puznici și cu ale celor ce prin mănăstiri se nevoiesc. De a ta trăire numai în Dumnezeu, deși pe pământ erai și în trup omenesc viețuiai, bucurându-ne, noi nevrednicii cu umilință te lăudăm. Bucură-te de Duhul Sfânt purtătoare, bucură-te zmirnă, bine mirositoare, bucură-te că de lume cu totul te-ai despărțit, bucură-te că liniștea pustiei mult ai iubit, bucură-te că 47 de ani te-ai nevoit în pustie, bucură-te a Duhului Sfânt odraslă vie, bucură-te că la ocrotirea Maicii Domnului ai alergat, bucură-te că în relele ispite ea te-a ajutat, bucură-te că în seara cinei Domnului de sfânta împărtășanie te-ai învrednicit, bucură-te că locul de îngropare leul ți l-a pregătit, bucură-te a bisericii ocrotitoare, bucură-te a celor ce aleargă la tine mângâietoare, bucură-te, preacuvioasă Maică Maria, mult folositoare. Neputincios este cuvântul, iar mintea nu poate să priceapă dumnezeiasca lucrare ce s-a făcut cu tine, preacuvioasă Maică Maria, că din prăpastia păcatelor ai ieșit îndată și din izvorul vieții ai fost adăpată, cântând cu bucurie în Duhul Sfânt, Aliluia! Minunată cu adevărat este taina întoarcerii tale din căile pierzării la viața sfântă și curată, prin nevoințe mai presus de fire. Dumnezeu, cu marea sa milostivire, în cerească lumină te-a îmbrăcat, pentru care noi cu lacrimi, într-o smerenie a inimii, te lăudăm zicând, bucură-te, nădejdea mântuirii păcătoșilor, bucură-te, nesfârșită bucuria creștinilor, bucură-te, a fecioarelor trezire, bucură-te, a noastră către Dumnezeu fierbinte rugătoare, bucură-te, a părinților cu cernici bucurie, bucură-te, a tinerilor înțelepciune, bucură-te, a văduvelor cinstire, bucură-te, a celor primejduiți izbăvire, bucură-te, ocrotitoarea celor ce trăiesc în feciorie, bucură-te, cerească nepătimire, bucură-te, a celor ispitiți răbdare, bucură-te, a noastră către Domnul fierbinte rugătoare, bucură-te, preacuvioasă Maică Maria, mult folositoare. Tu îmi dai dar luminător de sus, preacuvioasă Maică, din osărdia ta cea dumnezeiască, ca să scap de întunericul patimilor și să laud din inimă faptele tale cele prea frumoase, cântând Domnului într-o bucurie, Aliluia! Cu osârdie și cu dragoste ai alergat către Hristos, urmând calea de întoarcere a păcătosului, în pustiile cele neumblate, mult nevoindu-te și poruncile dumnezeiești împlinindu-le, pentru care noi cu smerenie și cu lacrimi te lăudăm. Bucură-te
a nevoitorilor, prea minunată cunună, bucură-te ceea ce dăruiești sfaturi de taină, bucură-te odraslă duhovnicească a pustiei, bucură-te focul dumnezeiesc al râvnei, bucură-te tainică lucrare a mântuirii, bucură-te că îndemn la pocăință, bucură-te alungarea deșertăciunii lumești, bucură-te făclie nestinsă a pustiei, bucură-te izgonitoarea patimilor omenești, bucură-te a sufletelor creștine luminare, bucură-te fulgerul care arzi duhurile satanei, bucură-te cetate nejefuită a credinței, bucură-te preacuvioasă Maică Maria, mult folositoare. Cine va putea tâlcui bucuria îngerilor pentru întoarcerea ta, că ai avut trupul scufundat în desfrânare și cugetul robit de înșelare, dar mai pe urmă, prin pocăință și lacrimi arzătoare, te-ai făcut a lui Hristos mireasă și a Duhului Sfânt sălășluire prea aleasă. Iar noi, avându-te pe tine mijlocitoare, slăvim pe Dumnezeu și cu umilință îi cântăm: Aliluia! Fică a luminii cele neapropiate, pe tine, lumina lumii luminându-te, la sine te-a chemat și darul Duhului Sfânt te-ai aflat, Maică preacuvioasă, pentru care noi, fericindu-te, te lăudăm zicând: bucură-te că Sfintele Scripturi de îngeri ai fost învățată, bucură-te că de cuviosul Zosima ai fost lăudată, bucură-te că de îngeri ai fost întâmpinată, bucură-te înțelepciune dumnezeiască, bucură-te a noastră lumină sufletească, bucură-te al rugăciunii izvor, bucură-te al duhovniceștii nevoințe spor, bucură-te a pustiei lumină, bucură-te a virtuților monahicești grădină, bucură-te minte luminată de Duhul Sfânt, bucură-te că la rugăciune te-ai înălțat de pe pământ, bucură-te a monahilor călăuzitoare, bucură-te preacuvioasă Maică Maria, mult folositoare. Toate cetele îngerești și adunările omenești le-ai bucurat cu viața ta cea luminată, că tu firea covârșind și ca cei fără de trup viețuind, înger al pustiei și lumină omenirii te-ai arătat, cântând lui Dumnezeu neîncetat: Aliluia! Preacuvioasă Maică, ceea ce împreună cu îngeri și cu sfinții în ceruri petreci, roagă pe milostivul Dumnezeu ca să ne izbăvească de necazurile ce ne înconjoară, ca plin de recunoștință să scântăm: bucură-te a noastră mângâiere, bucură-te a celor ce sufletește pătimesc, dulce alinare, bucură-te că viețuiești cu puterile îngerești, bucură-te că împreună cu sfintele femei te veselești, bucură-te a cuvioșilor cu nună prea slăvită, bucură-te preacuvioasă Maria, lauda Egiptului, bucură-te că făcându-ți semnul crucii ai pășit peste apele Iordanului, bucură-te viață tăinuită în pustie, bucură-te că prin aceasta ai dobândit cerească împărăție, bucură-te că pentru noi te rogi cu multă ardoare, bucură-te a păcătoșilor ridicare, bucură-te a demonilor izgonitoare, bucură-te preacuvioasă Maică Maria, mult folositoare. Rugăciune cu osârdie aducând și acum, preacuvioasă Maică Maria, către preacurata născătoare de Dumnezeu, deschide și nouă dumnezeiștile îndurări pentru a cânta
într-o bucurie a inimii, prea milostivului Dumnezeu. Aliluia! Lăudând nevoințele tale, îl slăvim pe Dumnezeu, Cel ce te-a învrednicit să fii mijlocitoare pentru noi care-ți cântăm. Bucură-te, înțelepciune duhovnicească, bucură-te, ambrozie dumnezeiască, bucură-te, flacără serafimică, bucură-te, rugăciune înaripată, bucură-te, zmerenie adâncă, bucură-te, înger cu fire omenească, bucură-te, al nostru dar ceresc, bucură-te, credință desăvârșită prin fapte, bucură-te, Maică de Dumnezeu fericită, bucură-te, cuvioasă Maria, de Maica Domnului mult iubită, bucură-te, a noastră mijlocitoare, bucură-te, a inimilor mângâietoare, bucură-te, preacuvioasă Maică Maria, mult folositoare. O preacuvioasă Maică Maria Egipteanca, ceea ce în lumina dumnezeirii strălucești, roagă-L pe milostivul Dumnezeu să ne dea iertare de păcate, ca în cerească împărăție, împreună cu sfinții și îngerii, de-a pururi să-I cântăm. Aliluia! O preacuvioasă Maică Maria Egipteanca, ceea ce în lumina dumnezeirii strălucești, roagă-L pe milostivul Dumnezeu să ne dea iertare de păcate, ca în cerească împărăție, împreună cu sfinții și îngerii, de-a pururi să-I cântăm. Aliluia! O preacuvioasă Maică Maria Egipteanca, ceea ce în lumina dumnezeirii strălucești, roagă-L pe milostivul Dumnezeu să ne dea iertare de păcate, ca în cerească împărăție, împreună cu sfinții și îngerii, de-a pururi să-I cântăm. Aliluia! Înger pământesc ai fost, preacuvioasă Maică, iar acum ești om ceresc, bucurându-te negrăit de lumina dumnezeirii, în care pururea te veselești, iar noi, cei ce ne minunăm de frumusețea harului Tău, te lăudăm așa. Bucură-te, a lui Hristos pentru vecie mireasă, bucură-te, Maică preanțelepțită, bucură-te, a Egiptului rază luminoasă, bucură-te, fiică a Maicii Domnului prea iubită, bucură-te, că nevoințele tale ai fost mângâiată, bucură-te, că împărăția cerească ai câștigat, bucură-te, că puterea Sfintei Cruci te-a ajutat, bucură-te, că în ceata preacuvioșilor părinți de cerească lumină strălucești, bucură-te, că împreună cu Sfintele Mironosițe și cu toate cuvioasele femei te veselești, bucură-te, învățătoarea înfrânării, bucură-te, cununa bisericii, bucură-te, apusnicilor îmbărbătare, bucură-te, preacuvioasă Maică Maria, mult folositoare. Îngerului luminii și luceafărului pustiei, cele de laudă se aducem noi, care ne minunăm de nevoințele ei cele mai presus de fire, iar tu, ca ceea ce ai biruit pe veliar cu puterea crucii și cu una slavei ai dobândit-o de la Dumnezeu, roagă-te Stăpânului Hristos ca să ne izbăvească de păcate pe noi, cei ce-ți cântăm. Bucură-te, preacuvioasă Maică Maria, mult folositoare, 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 folositoare. Pentru rugăciunile Sfintei Cuvioase Maria Egipteanca, Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.